Salutare și bine v-am găsit la un nou material. Astăzi vom vorbi despre cel mai bun compost pentru plantele noastre. Este un super îngrășământ care ne ajută în culturile bio, dar mai întâi de toate nu uitați să lăsați acolo un like dacă vă plac materialele noastre. Este total gratuit. Abonați-vă dacă sunteți nou pe acest canal. Avem și pagina de Facebook, este în descrierea canalului. Dați acolo pe Facebook și intrați la noi pe grup. În cazul în care aveți ceva probleme cu culturile dumneavoastră, ne puteți spune acolo poze și noi facem un material video sau vă spunem despre ce este vorba și cum puteți să rezolvați problema. Pentru acest super îngrășământ aveți nevoie de 8 ingrediente. 1 ar fi gunoiul de iepuri, 2 lucernă uscată, 3 păr de animale sau de om, 4 zați de cafea și pliculețe de ceai folosite, deci 5 pliculețele de ceai, 6 este cenușa, 7 coși de ouă mărunțite și 8 coși de banane. Și o să vă spun câte ceva și despre fiecare în parte, ce conține și cum ne ajută. Părul de om sau de animal, știu că pare ciudat, dar acesta conține cheratină, o proteină valoroasă și pe lângă aceasta mai conține și nitrogen, dar și alte minerale. El se descompune treptat în sol, asta îl face foarte valoros, lăsând nutrienții treptat în sol. Coși de ou mărunțite. Acestea conține calciu, ceea ce ajută la legarea florilor și pentru a folosi cojile de ou, să puteți să le și mărunțiți, dar să le și dezinfectați totodată. Noi am mai făcut un material pe canal cu aceste coji de ouă. Le puteți lăsa un 5 minute la cuptor cu microunde sau cuptor normal pentru dezinfectare, dar le puteți forma și mai ușor. Zați de cafea și punguțele de ceai folosite conțin fosfor, potasiu și nitrogen. Punguțele de ceai probabil le aruncați după ce le folosiți, le puteți păstra într-un loc uscat după ce le-ați folosit și sunt foarte bune pentru acest îngrășământ. Cenușa de lemn. Nu mai aruncați cenușa în cazul în care știți că nu folosiți și altceva în sobele dumneavoastră, adică dacă nu folosiți cărbuni și alte chestii și ați ars doar lemn curat, păstrați cenușa, este foarte valoroasă, conține potasiu și este foarte bună pentru plantele noastre. Cenușa este foarte importantă, conține potasiu, dar și alte minerale. Lucerna, uscată sau crudă, este un aditiv natural pentru culturile de roșii, dar este folosită de obicei la trandafiri, deoarece conține un hormon natural de creștere. Poate fi folosită fără probleme și ca îngrășământ natural pentru roșii. Gunoiul de iepuri, mai greu de găsit dacă nu aveți, dar este un îngrășământ foarte bun. Acesta nu arde în niciun fel plantele noastre și conține mult fosfor și nitrogen. Cojile de banană conțin foarte mult potasiu și magneziu. Ați văzut la noi pe canal, am făcut diverse macerate pe care le-am pus în sistemul de picurare. Aceste macerate le-am folosit în momentul în care plantele aveau rodul aproape format pentru a ajuta la coacere. Este un îngrășământ natural foarte bun și folosit în felul acesta ca și macerat ajută plantele foarte mult, dar am observat că anumite persoane folosește și coaja de banană mărunțită pusă la rădăcina plantelor și v-am spus că nu vă recomand acest lucru, deoarece prin putrezirea cojii de banană poate produce un mucegai și să întindă și la plantele noastre și nu ne dorim asta. Acum o să vă spun și rețeta, modul de preparare. Veți avea nevoie de 2 căni de gunoi de iepuri,
2 căni de lucernă uscată. Dacă folosiți lucernă proaspătă, veți folosi 3 căni de lucernă proaspătă. O cană de cenușă, o cană de coși de ouă și o cană de zaț uscat, bine uscat, de cafea, o jumătate de cană de păr de om sau de animale și câteva coși de banană bine mărunțite. După ce ați adăugat toate ingredientele, mestecați bine până se formează o pastă omogenă. Când plantați răsadurile, puteți adăuga pe fundul gropii câte o lingură din acest compost bio, în forma lui solid așa, dar dacă plantați cum plantăm și noi cu plantatorul, nu aveți practic gropile făcute dinainte și acestea se fac în momentul în care plantați. În felul acesta puteți adăuga o lingură de jur împrejurul plantei la suprafață, iar prin descompunere acest compost va ajunge la rădăcina plantei. Nu uitați să udați bine plantele, iar toți acești nutrienți valoroși vor ajunge la rădăcina plantei, unde o va fertiliza foarte bine și pe un timp îndelungat. Acest super îngrășământ îl puteți aplica și în momentul în care plantele dumneavoastră au înflorit. Spre exemplu, la roșii, când aveți înflorire în masă, atunci puteți să mai aplicați câte puțin tot așa la suprafață de jur împrejurul tulpinii, fără să atingeți tulpina, fără să puneți chiar pe ea și nu uitați să udați bine. Dacă vreți, puteți să faceți acest îngrășământ bio și în formă lichidă, puteți să adăugați o găleată de apă peste toată această compoziție. Dacă aveți nevoie de mai mult, dublați cantitățile care vi le-am spus la început și obțineți mai mult. În găleata în care ați făcut compostul solid, adăugați apă până la suprafață, lăsați timp de 7 zile, iar după 7 zile puteți pune câte o cănuță la fiecare plantă. Cu acest îngrășământ natural puteți uda plantele chiar săptămânal, dacă aveți posibilitatea să faceți atât compost. Zilele următoare vom mai face niște spray-uri naturale pentru plantele noastre, dar și niște pesticide tot naturale și o să grupăm în câteva pesticide în fiecare episod pentru a nu ne întinde foarte mult cu aceste materiale. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare, eu am fost Dani, cameramanul a fost Cori și dacă v-a plăcut materialul și v-a fost util, nu uitați să lăsați acolo un like, activați și clopoțelul, este total gratuit, pe noi ne ajută foarte mult în creșterea comunității, dar și pe dumneavoastră o să vă ajute ca de fiecare dată când noi postăm să vă notifice YouTube-ul și astfel nu veți pierde niciun material din cele postate de noi. Până la un nou material, vă salutăm și vă spunem la revedere! La revedere, v-am pupat, pa, pa! Pa!